Băi, fraților, ce am ajuns eu să iubesc în Elveția cel mai mult sunt oamenii. Am trăit și în Austria, am fost și prin Germania, dar oamenii nu sunt așa de, cum să spun, primitori și atât de fericiți cum sunt oamenii aici. Nu știu ce experiență aveți voi, dar în Austria, în Germania, numai morocănoși, numai oameni ce nu le-ar conveni nimic pe lumea asta, nu știu, bă, deci ar smulge și ultima picătură de energie din tine doar pentru a se simți ei mai presus de tine. Înțelegi ce spun? Pentru mine, nu știu, deci Elveția m-a făcut să realizez că, bă, tu ai o viață personală, tu ești tu, adică tu ar trebui să te bucuri de tine și de timpul petrecut cu familie, cu prieteni și cu timpul petrecut cu persoanele dragi. Nu știu ce să spun, adică nu știu ce experiențe aveți voi, dar eu nu m-aș mai întoarce niciodată în Austria, nici măcar o secundă.